Așa, să pierde bani în pădure. Nu ne punem buznar de telefon. E cea mai mare prostie să pun. Banii este telefonul. Asta e urmă, atât să fac. Dar nu se pune așa. Dacă aveți și într-un buzunar, aveți telefonul și banii mei. Asta, ce e de om? Îmi prunc de 2 ani. Da, aveți telefonul și banii, telefonul și banii și într-un buzunar telefonului și cheile. Îmi spus la un moment dat să-mi dea telefonul și i-am spus că eu 10 lei, să-mi iau un ceva în zi. Și ăia eu pierdut, și că erau dezlipiți de ceilalți și erau lipiți de telefon. Așa e, crezi că telefonul să te ia și să pică. Ca și la... Ceilalți cum erau mai mulți, nu picat. Ca și la unul, am un casă de 20 de lei. Și i-ai arătat? Nu. La cine? Nu, numai 10 lei. Ai luat? 10 lei. La cine? Eu am zis să mor. Unul. Că telefonul și-a picat banii. Ce doriți să iau nivelul? Și la Luca Harniș, că au găsit un ceas într-un tufiș și un boschet în zală, o maică în cor. Ce-a făcut el în boschet? Da, bine mă, pe marginea drumului în zală cu un boschet, acolo, picat era. Ala e logic. Pocă. Dar e peche. Aula! Ei, mi-a Ce nu poți să stai liniștit, mă? Cum fac altfel mea, că n-am avut de filmul așa. De ce nu vine? Lumea noi suntem mult mai punctuali. Ce am încă, nu. Își pune mâna și șoară, nu-mi place. Și altceva nu. Vrei să-ți dau? Vrei? Bine, am venit.